Oh my god, oh my god, oh my god, stop. Aoleu. Oh, este full ground. Și e cu Robux. Acceptă! Ce mai stai să adaugi? Nu mai adăuga. Bună, bine v-am regăsit la un episod de Anomii și da, astăzi, aoleu, am lag. Bine, o să revin. Așa, da, după cum ziceam. Astăzi vreau să vorbim despre despre update și da, vom vorbi despre update, vom face și trade-uri. Așa că să începem. Da, nu știu de ce am lag. Așa. Acum o să mergem în mijloc. Și în timp ce o să facem trade-uri, o să vorbim despre update. Nu știu nici eu prea multe, cred că vreo 2-3 chestii știu. Toată lumea spune că se vor băga dino egg-uri. Și da, e ceva super dacă se vor băga dino egg-uri. Deci eu de-abia aștept să se bage dino egg-uri. Deci dacă vor fi dinozauri, va fi extrem de fain. Atâta știu despre update, nu știu dacă va fi mai în plus, mai în minus. Și da, n-am văzut niciun comentariu că aveți oferte. Așa că mai aștept. Who have a ripe potion pentru ultra rapid? Așa am revenit. Da. După cum ziceam, atâta știu despre update. Stai să vedem dacă suntem cu un prieten. Da, cu fata asta țigancă. Stai ce? Da. O să dăm volumul mai încet. M-am spart urechile, scuzați-mă. Red Panda Newborn. Și Baino Newborn. Red, n-am nevoie. Are briefcase-uri. Oh my god, deci îi dau la 2. Dau ăsta și dau asta două pe briefcase. Da, este foarte nou pentru că da. Ce vrea să-mi dau King pentru un briefcase. Da. Nu mai contează. Cracket egg. Pentru că cracket egg-ul ăla este comun. Să vă dea și ție ceva comun. Chiar dacă mai am un cracket egg, o să-ți dau un pe cracket egg. O să dea decline. Pe mine nu mă interesează pentru că eu am deja cracket egg, așa că ride. Bine, royal. Mi-a dat decline. Doamne. Ginger cat. Ninja monkey. Ausiag. Limonade stand am văzut acolo. De limonade stand. Adaugă limonade stand. Oare știi? Da, am înțeles. No. Da. Nu uitați că am și... Nu am. Dar
Da, o să fac și server privat, deci căutați-mă mai bine la prieteni și dați-mă. Să știți că sunt fată. Nu mă întrebați de ce. Nu chiar fată, uneori nu sunt fată, dar uneori sunt fată. Nu știu de ce m-am făcut fată. Mi-am luat are nevoie unicorn. O să-mi scot Ride King. Nu, o să-mi scot Ride Panda. Și mi-l voi da pentru Ride Ginger Cat. Da, nu știu de ce, dar vreau să-l da pe Ride Ginger Cat pentru că I need a Ride Ginger Cat. Da, să dăm. Așa. Are cineva Ride Ginger Cat? Fly Potion, please. Cine are Fly Potion? Ce că cineva are Fly Potion. Nora mi-a dat de raid. Ce-mi dă? Ion Ride Otter. Na. Are Elena. Elena, uite pe... Da. De cine vă ziceam? Nu mai contează. What? De ce fata aia îi zice ce live fete că e scammer? Nu mai contează. Da, și bineînțeles când o să se lanseze update-ul voi mai posta. A, da, și voi posta și Bloxburg, dar nu acum. Și că hai să ne scoatem iar Red King, pentru că nimeni nu ne-a dat trade-uri buni. Așa că... Da, așteptăm. Cum o cheam pe asta? Nu, am uitat. Da, cred că e. Ride Penguin. Mi-a dat decline, nu mai contează. Cantal. Îmi dă un douănchet. Da, nu. Pe gratis. Păi eu accept. N-am chef să... Elena Gucci ne-a dat trade. Ce-mi dă? Stai ce... Decline, din păcate. Nu te cred ce mai îți dau ride-ul ăsta. Atunci nu mai dat trade. No! Da. Am înțeles. Super. Scuzați-mă, dar am pus pe pauză pentru că m-a sunat cineva și... Da, nu știu cum de... Nu m-a scos. Să acceptăm trade-uri să vedem cine... Super. What? Nu știu cine... Dar am nevoie de peturile lui. Am nevoie de... Ăla. Hai. Da, bine că te bagi tu.
Hai, am zis. Sau nu. Deci am lag acum, pentru că a venit aia acum. Da, ce-mi dai? Fly Panda! Care-i diferența? Asta vine să că Fly... Da, da. Nu pot să cred ce vrea asta. Deci, nu mi-acceptă trade ori stă afgă. Ori nu știu, pentru că vreau să am turtle. Aoleu, și kenguru, pentru că vor fi scoase. Și vreau să le am și... Wait! Trade! Stai că mă duc cu fără crau. Ia să vedem. Te dai mare cu... Ha-ha! Ce ziceai? Stau fără ăsta. E bună? Da, ești noob. De ce toți care... Nu! Lasă-mă, săraco! Nu știu de ce toți care au turtle sunt nubi. Nu, gata. Ce vrei? Nu, în background. Da, am înțeles. Și... pentru ultima oară îmi voi face un skin de... Haideți să vedem ce skin să le facem. O să ne luăm skin-ul ăsta, deci că skin-ul, doamne. Fața aceasta. Da, las. Stai să vedem ce îmi dă. Lasă-mă pe ce. Așa. Haine. Am dat la cinel, dar nu mai gata, trebuie să încarc celelalte haine, așa că... A, bă, da, uite că se încarcă și astea. Aoleu, drăgea apoi. Da, nu știu să filmăm nimic. Nimic. Asta aici. Nimic. Și da, acesta este skin-ul. Skin-ul nou. Sper să vă placă. Uite-o. O să-i dau raid panda. A, deci aia era. Aia e la Nica. Bună, la Nica. Dacă ești fan, beații. Nu beăiță, beaiță. Nu. 3. Oh my god. Oh my god, deci nu cred. Oh!
Oh my god. Cum să faci așa ceva? Oh. Oh. Cumva nu gândește bine. Oh my god, deci nu cred. Oh. Bun, și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Ne vom vedea data viitoare. Aba, nu. Am primit un trade. Cine oferă fata asta? Panda Fly. Am scăpat de un raid. Aoleu. Vom încheia episodul imediat, pentru că avem Dragon Raid. Da, și să rămână ea cu panda, nu. Da, și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Ne vom vedea data viitoare. Bye!